Tacă-ți fleanca. Să mai vorbesc și eu. Aud de la știri că unei doctori politicieni se gândesc la cei de vârsta mea, că suntem pericol social și că ar trebui să ne izoleze la domiciliu. Deja nu mai vizează doar pensionarii și pensionarele de peste 65 de ani. Se gândesc și la cele de peste 40 de ani. Și în așa condiții, eu oricum autoizolat la domiciliu și nu doar pe perioada pandemiei, m-am gândit să vă povestesc. Să încerc să-mi amintesc când și unde am lucrat în mod oficial. Ca să văd cât am stagiu de muncă. Ca să văd dacă pot fi pensionat. Aici în România n-am lucrat deloc oficial. Nu știu dacă se numără stagiul de muncă, facultatea și masteratul. Dar în Republica Moldova am lucrat. Lucrasem și pe timpul URSS, pentru că eu sunt născut în URSS și lucrasem neoficial sau cu contracte din astea de muncă sezonieră. Lucrasem, cum v-a spus, de pe la 15 ani în Ucraina, la adunat paie în iulie 89. După aceea, în 90, când am picat admiterea, am lucrat vreo lună poștaș, am înlocuit pe o femeie. După aceea, am fost cu tata pe un șantier, dar cred că eram doar de probă acolo, nu au vrut să mă angajeze. Și după aceea, iar în Ucraina, la niște privați, niște moldoveni care plecaseră din Brânzeni, în satul Conopleanca, Conopleană, tot din regiunea Odessa. Le-am făcut case, erau priori, patru frați, nu știu cât, și-au plecat toți și-au făcut patru case la rând acolo și-au luat vreo câteva brigăzi de la noi din sat și eu eram în una cu tata. Sau am fost la Ocneța, în satul Dângeni, în pădure, am făcut cantina pentru tabăra de vară, pentru copii. Nu știu dacă au mai folosit-o vreodată. Erau acolo niște căsuțe triunghiulare de lemn și aveau nevoie de blocul alimentar, de cantină. Și am lucrat acolo o vară, mi-am inteles că am mâncat mult harbuș și am prins pește în iezucul acela mic. Și eram izolați în pădure. Dar când am văzut că vine armata peste mine, împlineam deja 18 ani, a trebuit să-l las pe tata, să-i zic papa au revoir. El nu putea să creadă. Chiar am mers împreună cu el cu autobuzul până spre Chișinău și el a zis, hai, coborâm acolo la Cricova, la intersecție cu drumul care duce spre Dubăsari, spre regiunea Odessa, unde lucram. Și am zis că nu, eu rămân, că mă duc la Chișinău să-mi fac soarta. Și m-am dus la Chișinău, ochisem cât am fost la admitere, a doua oară, am picat și a doua oară admiterea la jurnalistică. Ochisem pe lângă stadionul Republican, era un oficiu al forțelor de muncă. Când m-am dus eu în octombrie, acela era deja mutat de acolo, cred că era 23 octombrie. Și a trebuit să mă duc unde e acum, pe Mitropolit Varlam, mai jos de primărie, în centru. Tot întrebam de oameni, sau era scris acolo adresa, și am umblat toată ziua până când m-au repartizat, mi-au zis, iată, este de lucru șantier la trustul Mold Stroi, ceva de felul ăsta, direcția de construcții, Stroitele Upravlene 45, du-te pe strada armenească. Și am umblat așa haihui tot orașul până când pe strada armenească am ajuns și mi-au zis că vine mâine, că s-a închis oficiu și am dormit o noapte la gară, cel puțin o noapte am dormit la gara feroviară din Chișinău. A doua zi m-am dus și mi-au zis, iată, trebuie să facem întâi un curs de instruire, ia că putem să te facem zidar. Eu dacă lucrasem alea cu tata în zidărie, am zis că vreau zidar.
că erau variante acolo, puteam să mă duc și de sudor și de tencuitor și de eu știu ce munci mai erau pe șantier, erau întrebate atunci. Și am ales zidar, m-a trimis la strada Independenței, deja de câteva luni se schimba sau de vreun an, poate se schimbase numele străzilor, și strada Independenței de la Botanica, acolo m-au cazat, m-au internat, m-au pus la școală de 3 luni, la un curs de pregătire rapidă de zidar. Și pe data de 25 octombrie 91 am fost angajat prima dată cu acte oficiale, cu carnet de muncă, chiar l-am și acum scris în limba rusă. Uniunea Sovietică sucumbase de câteva, sau na, Republica Moldova își declarase independența, dar Uniunea Sovietică încă era, abia în decembrie aveau să-i declare decesul Gorbaciov și cu ceilalți, cu câțiva încă președinți, se pare că al Kazahstanului și al Ucrainei și al Belarusului, vreo 4 președinți au constatat că Uniunea Sovietică a sucumbat. Deci, omul acela în rusă mi-a scris cartea de muncă, tot formularul era în limba rusă, m-a angajat ca zidar pe un șantier de pe Cuza Vodă, dar întâi trebuia să fac cursul pregătitor, care a durat 3 luni, după aceea încă 3 luni de practic și după aceea am lucrat zidar și lucrător cu brațul Macarali, categoria 3, ceva de felul ăsta. Aveam salariu, nu știu, bunișor, dar atât de bunișor încât atunci când m-am mutat din căminul de pe Independenței în căminul de pe Belgrad, 23. Apoi nu prea aveam, probabil nu prea aveam bani dacă nu mi-am permis să-mi iau de mâncare și aveam în casă numai niște făină de la mama și un bucat de sârmă care e șou așa băgată în priză și făina aceea am muietul cu apă și am făcut aluat și sârma aceea reșou încinsă băgată în priză am pus-o deasupra străchinii, tigai, nu știu în ce am pus eu aluatul acela. Și bucata torta aceea mea de făină pe mijloc s-o ars, pe margini sau pe margini a rămas crud, dar așa un covrigel s-o copt cumva. Și ce era crud am azvârlit, ce era ars am azvârlit și am mâncat ce era copt covrigul acela. Borta covrigului am mâncat-o. Deci probabil nu eram tare bogat. Sau încă nu începusem să lucrez atunci. Probabil după școală, până la școală. În timpul școlii am mai trăit din banii mami, ai tate, erau și banii mei, că lucrasem, ziceam, cu tata în Ucraina, dar nu dispuneam atunci de banii mei încă, nu era clar că ăștia-s banii mei. Chiar dacă și atunci în 89 câștigasem numai eu bani și ținusem toată familia, că tata o sărit, o căzut de pe căpița, de pe scârta de paie și a rupt picioarele. Sau mai creșteam iepuri și vindeam pielicele și aveam banii noștri, sau strângeam măcieș ca cadâr și îl predam și făceam banii noștri sau mergeam la brigada colhozului și lucram și făceam bani. E, nu știu, oricum, deci am avut primul salariu abia în 92 când începea războiul. Da? Pe februarie m-am mutat la căminul acela și am început să lucrez pe șantier cu categoria 3 și abia atunci am început să am salariul meu și să-l cheltui din capul meu. Și așa până în septembrie 92, când intrasem la facultate, la arte, la fără frecvență, ca să pot face serviciu de alternative, pentru că între timp începusem armata, ceea ce trebuia să înlocuiască armata. Plăteam un sfert din salariu la stat și mergea stagiu. 2 ani, uite așa, am făcut. Acum se numește serviciu civil, dar atunci era serviciu de alternative ca să nu te duci la armată. Și în septembrie m-am mutat la televiziune ca regizor secund și la Institutul de Arte învățam regie de film și televiziune. Deci am lucrat și acolo 3 ani, după care am abandonat și am intrat la facultate la București. Deci în 95, când am plecat eu la București? Pe 1 octombrie, înseamnă că am lucrat până prin septembrie. Probabil așa scrie în carnetul meu de muncă oficial. În 99 am absolvit, dar nu mi-am luat examenul de licență, că am avut conflicte și
v-am povestit și poate o să vă mai povestesc despre chestia asta. Și m-am întors la Chișinău să deschidea studioul ProTV și credeam că o să mă angajez acolo, dar n-a fost cazul. În schimb, am ajuns cu protecție de fuste, cum glumea o colegă, Viorica, de redacție. Am ajuns la Antena C, am lucrat și acolo, dar neoficial, era ca un fel de contract de colaborare, chiar dacă am avut great success, cum zicea un personaj de televiziune sau de film. În 2002 chiar luasem și premiul cel mai bun jurnalist al anului cu o emisiune despre care redacția nu știa și nu s-a pus de acord, dar am început să o fac după miezul nopții și a ajuns celebră emisiunea Hyde Park. Taman începuse guvernarea comunistă și acolo se adunau toți insomniacii anticomuniști după miezul nopții și vorbeam la început o noapte, de vineri spre sâmbătă, după aceea altă noapte. Nu, noaptea de vineri spre sâmbătă, eu am revenit-o mult timp, dar colega mea, Victoria, mi-a dat-o abia foarte târziu, când s-a plictisit ea să o folosească. Eu probabil am început cu noaptea de luni spre marți sau ceva de fel. Sau oricum, până la urmă am ajuns să fac 3 nopți emisiunea asta, dar fără contract, decât doar așa de colaborare și deci fără stagiu de muncă. În 2003 mi-au închis emisiunea și am plecat întrântit ușa, am făcut asociația Hyde Park. Aveam la început grant norvegian, după aceea grant american. Aveam de acolo niște venituri câinește, dar nu eram propriu angajat, chiar dacă eram președintele asociației și semnam toată contabilitatea, toate contractele. Dar tot erau contracte de prestare servicii, nu mi-amintesc, era foarte complicat, foarte multă birocrație. Dar prin 2004 cred că m-am angajat la bibliotecă și am lucrat bibliotecar tot vreo 2-3 ani. Între timp colaboram și cu muzeul la care machetam cărți, dar neoficial, neangajat. Îmi plătea din salariul uneia care era în concediu de maternitate sau ceva de felul ăsta pentru serviciile prestate. Și între timp am făcut și masteratul la Iași și abia în 2008 am fost angajat din nou la Jurnal TV cameraman. Și am lucrat până pe 1 februarie 2010, când scrie în carnetul de muncă un altul deja făcut de tip nou, de tip moldovenesc, și am 2 carnete de muncă, unul din timpul sovietic și unul moldovenesc. Acum am înțeles că se trece la formă electronică de carnet de muncă, deja nu mai contează. Și am lucrat din mai 2008 până în februarie 2010, când am fost concediat pe motiv că n-aș fi venit la lucru, dar eu am scris cerere să-mi dea concediu academic ca să pot termina masteratul. Și ei nu mi-au răspuns la cererea aceea și eu nu m-am dus la serviciu, dar acolo era situație complicată. Poate am să povestesc vreodată cum am creat noi primul sindicat la jurnalul, la Jurnal TV sau Jurnal de Chișinău, SRL, ceva de felul ăsta. Și cum ne l-au închis. Deci a rezistat o lună, două, nu știu cât sindicatul acela și toți membrii de sindicat au fost concediați. Deci în istoria mea am creat un sindicat, cred că am plătit cotizații și în sindicatul bibliotecii și în sindicatul televiziunii, dar n-am simțit niciodată protecția celor sindicate, nici în raport cu angajatorii, nici în raport cu soarta, că îmi amintesc pe 30 august 2006 când lucram la bibliotecă. Am fost reținut la un protest în fața guvernului, în apărarea bustului lui Liviu Rebreanu pe Aleea Clasicilor și am fost eliberat abia pe 1 septembrie, dar eu pe 31 august trebuia să fiu în parc la, pe Aleea Clasicilor la expozițiile tradiționale de Ziua Limbii să asist colegele, că acolo în biblioteca aceea erau numai colegi, numai femei angajate și nu m-am prezentat, dar uite că nu m-au dat afară, dar nici nu s-au interesat unde-s. Abia după ce m-am întors pe 1, pe 2 septembrie au aflat că am stat închis la pușcărie, la comisariatul de poliție Buiucani, motiv pentru care Moldova a fost condamnată fix
pe 7 aprilie 2009, da, nu s-o prea auzit despre asta, că atunci era revoluție la Chișinău. Și-a plătit o grămadă de despăgubiri celor 8 din 9 persoane reținute, cărora ne-au încălcat drepturile într-un hal fără de hal, și instanțele de judecată, și polițiști în frunte cu Petru Corduneanu, care acum e șef la... Auzeam că e șef la Serviciul Pază de Stat sau ceva de felul ăsta. Deci o sculă utilă oricărei guvernări, și celei comuniste, și iată și celei democrate sau socialiste. Așadar, în viața mea am lucrat cât? Un an pe șantier, sau mai puțin, 3 ani la televiziune, 2 ani la Jurnal TV, vreo 2-3 ani la bibliotecă, deci în total maxim am stagiu de vreo 10 ani la etatea mea dezonorantă de 46 de ani. Dar de lucrat ea, că lucrez și de aici din pat. V-am zis că am insomnii, pentru că chiar și când mă culc stau și mă gândesc cine s-o sun mâine, cine să-mi răspundă de la apelul de ieri, cu cine fac emisiune, ce-o scris acela în Asociația Hyde Park, ce-o scris ceilalți pe grupul feminiștilor și tot așa. Și am activități și griji și munci non-stop. Noroc că de câțiva ani am învățat să-mi închid telefonul pe noapte, că altfel mă sunau unii din închisori și la 2-3 de noapte, Oleg, și faci sau ceva de felul ăsta. Ar trebui să citesc poate cărți ca să-mi fac poftă de citit, dar seara după ce am atâta alergătură pe internet, nu mai am putere de concentrare și iată am găsit în biblioteca Ilenii un bestseller american despre puterea de concentrare, Focus se numește. Am început să o răsfuiesc aseară, dar n-am putut să mă concentrez să o citesc. Și mai am tot felul de alte cărți pe care le citesc de luni bune. Am ajuns, iată, aproape de final, dar n-am putere să citesc seara, dar dimineața, iată, mă scol cu ideile din timpul insomniei de aseară și mă gândesc, hai să le filmez sau să-mi fac mâncare, să fac o leac de sport și după aceea mă duc la computer. Să continui munca începută ieri și uite așa și din nou și nimeni nu mă înțelege. Să mă înțelege, dar n-are curaj să scrie un comentariu, să facă like, să dea share, cum se poartă pe internet.